Salutare toată lumea, Salutare toată lumea, eu sunt Gabi și bine v-am găsit la o nouă promovare. Nu prea mă auziți. Este ora 6 și filmez. Astăzi vreau să fac o promovare la serverul ăsta de Build Battle. Este un server de Build Battle destul de interesant, mie mi-a plăcut. Și la început era altfel pe aici terenul și acum l-au schimbat. Este destul de drăguț serverul. Doamne, cât de mult scriu ăștia în chat. Ia, poți să te activezi chat-ul. Nu știu de unde deactivezi chat-ul, dar da, mă și doare gâtul rău. Și da, serverul este destul de drăguț, aveți IP-ul lui în descriere și acum trebuie să nu dați skip la video, să auziți ce zic, este important, trebuie să scrieți totul cu litere mici, deoarece dacă scrieți cu litere mari tot nu o să meargă. Deci numele scrieți B mare, UILD, spațiu, B mare, battle, așa. Și rest, fără litere mari. Și la IP-ul aveți în descriere, nu vă mai zic și IP-ul, decât numele vi l-am zis. Și nu, cam atât a fost și cu această promovare. Dacă mai vreți promovări de server, scrieți în comentarii orice server, dați-mi IP-ul lui și poate o să-i fac eu promovare serverului și vă las IP-ul. Deci, ciao!